Merge, nu? Let's go, buddy! Da, mă! Hai! Ne uităm... Aaaa! Mamă, ce boschet am, mă! Mergem să vedem clădirița asta, șmecherii. Mamă, ce boschețe sunt pe aici, am mâncat și elefanții tăi. Opa, ai. Poftim? Da, mă, da, cum să nu? Filmăm aici, păienița asta sau ce știa să... Nu știu cum s-o auzi, bănuiesc că s-o aud în asortare pe chestia asta. Super plan. Poate găsim vreun glonț sau vreo grenadă pe aici, în cabina asta, nu știu cum să intre înăuntru. Oh my god, ce bate vântul, auci. Auci, m-a mai zgâriată la nivel. Upsi Daisy. Daisy, upsi. What the fuck? Putem să intrăm aici? Mamă, uite să... Ești nebun, miroase incredibil de urât. Că-ți mine derapezi? Bă, mâncați-aș! Deci miroase într-un hal, deci vine să borăști. Ce plea! Dar nu înțeleg ce au aruncat atâtea sticle acolo sau ce acolo. Da. Stai, poate se vede ceva de aici. Deci, man, e super. Și cea practic se stă cu pușca, da? Și gunoi a aruncat oamenii, nu treabă cu ei. Și care lăuda în pădurea de aici. Hai! Oh my god! Practic aici trag ăștia cu pușca, da? Miroase într-un hal, fără de hal. Ah, ai, au. Mamă, ce mă dor picioarele. Mamă, da, du-te, frate, că am făcut numai sus și jos toate dealuri de pe aici, așa. Au. Ei. Da, ce, că găsim noi modalități, nu ne mai urcăm. Bă, mai ții minte pe Hulk din pădure? Cum bă, ăla care strângea gunoi, zice că era orb. Ne-a speriat din nou la dracu. Păi nu a fost chestia acum speriat, da? Nu știam ce face omul ăla, sincer. Și mergem să vedem dacă mai găsim ceva mișto pe aici. Bă, dai, drumul e super nasol, bă, omule, bă. Ce-o fi este m-am și zgâriat într-o creangă, cred că... Auci, picioare. Dacă vedeți picioarele mele, le fac val spre acasă. Fix asta trebuie să ieși. Mâncați ăștia ce doare. Bă, dar ce m-a pus, bă, să o iau pe aici? Doamne ferește, mi-am ajuns. Ce-ar practică? Aici cracă. Bă, cine m-a pus, mă? Bă, ce șanțuri, bă, stai grijă, bă, nene. Poate o iei la vale pe aici. Practic. Ai. Aici văd că e un drum sau ce să? Du-te, bă, că nu mai e pe aici, dă-mă în spala, hai la vale. Bă, ești pe... Uite că căciosul. Bă, lasă-mă, Gigi, că o luăm noi printr-o parte, să nu urcăm, stai liniștit. Important e că e important. Că am scăpat să-mi sparg ăștia picioare pe aici. Toți felul de boscheți cu toți felul de schini. Ce aveți, mă, nene, cu mine? Aici îmi place mie. Pădure. Da, și cum vă ziceam, am intrat în pădure acum 2 zile, nu? Acum 2 zile am venit? Da. Așa. Era unul care strângea gunoaie în mijlocul pădurii, dar urât și înalt. Sta mai omul. La distanță, cum pară, mână stânga-dreapta, făcea pe mijlocul drumului. Am crezut că e orb la început, după aia mi-am dat seama că el strângea gunoaie, de fapt.
Dar ne-am speriat din ne-am făcut pe noi. Cosminel, dau o înghețată dacă ridici ăla. Da, bă, stai așa să mâna. Băi, iar noi ne aventurăm iar, dar cred că avem de urcat din sare capacele. Dar hai pe aici. Și așa era să cadă din pomă azi. Super șmecher pe aici, oameni, nu cum auci. Păi și dacă noi urcăm pe aici și o evităm de urcat tot ăla. Ia să vedem dacă te poți urca pe copacul ăsta. Ce zici, te urci? Păi, pe antebraț m-am zgâriat deja, așa că dacă mă mai zgâri și pe picioare, nu-i șanță. Stai să dau pantalonii mei. Stau bă, nene, să-mi pregătesc bugică. Așa de tare. Dar nu e mai comic ăla, ăsta e mai jos. Ăla de acolo. E, ăsta e bun, mă. Da, mă, nene, dacă nu te uiți. Faci mă ăsta. Nu mai... Băi, ești nebun dacă cade aici alungă. Stai, frate, cum mă dai jos aici? Sări. Ce? Aha. În ce parte? Acolo e mai bine? Acolo. Lasă-o baltă altă dată. Altă dată, că nu-s echipat. Înapoi. Ce mă, tu știi ce nasol să fii încolo? Că nu știu că mi-alunecă picioarele. Dă-te mă, că era prea înalt, mă, de-aia. Nu-mi plăcea, că era prea sus. Bă, dar pe ăla pot să mă duc dacă vrei. Bă, da, așa spin mi-o drasa aia pe picior, crenguța aia neagră. Doamne, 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 că mă împușca rău de tot. Păi nu înțeleg cum de aterizăm numai în părți unde sunt garduri. E un cuib de vrăbiuț acolo. Să se-l percep înapoi. Unde, mă? Uite-l acolo. Dar nu era, uite ăla de acolo. Unde-i, fă? Taci, pași mărunți. Liniște, țiganii. Bă, da. Bă, aici e gard, n-are unde să ducă. Deci... Da, mă, da. Ia, șș, taci. Vine la deal, mă. Păi se aude ceva mergând. Hai o veveriță, mă. Veveriță, uite acolo. Bă, că pe căprioare lasă veverița. Da, unde? De fel astea nu se sperioase de oameni, da? Unde? Da, mă, uite. Sunt două, mă, da. Ce frumoase sunt. Se uită la noi, mă. Și noi ne uităm la voi. Sunteți frumoase? Bănuiesc că am intrat în locul unde stau ele, mă. Da, bănuiesc că ceva gen... Dau coarne astea, mă? Nu, să spui, mă. Nu cred, hai să mergem. Oricum, chiar sunt frumoase și chiar nu fug de oameni din câte văd. Bă, uite, mai este ceva pe aici.
Uite, uite, nu, e căprioară. Nu, e veveriță. Nu mai e căprioară, că ești nebun. A, nu, uite, e veveriță de... Bă, dar câte veverițe mai sunteți, bă, pe aici? Ha. Lăsăm căprioare să halească. Că, uite, se uită la noi. Ce frumos e. Uite-ți-mă părul de aici, mă. Salut! Unde e celălalt? Cealaltă a dispărut, mă, de pe hartă. Hai să mergem, să nu le deranjăm de la masă. Căprioarele ne place să vedem, dar dacă vedem vreun urs, ce mai facem? Vreau să măm din copac. Stați așa. Am avut ceva interesant în copacul ăsta. Uite cât de frumos, mă. Unde e vovurița? Unde-i? Băi, așa fug veverițele astea de rapid, mă, că acu e aici, acu e în ăla copac. Ce-i ciudat în chestia asta că este un gard care nu trece nici oameni nu poate să treacă prin el. Și mă întreb cum trec căprioare de astea. Uite, mă, nu degeaba m-am înschinat prin toți boschețe. Am văzut măcar două căprioare frumoase. Acum poți să zici că poate cade vreo crac în cap. Acum poți să iei notiți, îți vezi pe unde poate să scadă. Cam atât, dragii mei, pe astăzi. Sper să vă placă ce am filmat. Avem niște proiecte noi, gen multe locuri abandonate, mai multe chestii. Hai să urcăm la deal, să ne ajungem acolo în vârf. Dar pentru un moment cu chestia asta, cu statul în casă, nu avem voie să ieșim. Doar la pădure, ceea ce ne face o mare plăcere să ieșim, dar dacă vreți să ne ajutați cu un like, cu un share, să cât mai multe vizualizări, cu atâta riscăm mai mult. Facem mai multe chestii mișto. Pararap, pararap. La revedere!